Mersi, subscribe, băieți, vă pup. Bă, ce credeți, mă, mâncavași gura voastră? Ia zile, mă, ce am mâncat azi. Băi. Bă, mâncavași pe voastră. Desenez, lasă-mă să le desenez în Paint. Chat. Stați că nu se vede, băgam mea și pula. Stați așa. Ia uite ce am mâncat azi. Deci așa ar trebui să arate. Mamă, coaie. Mamă, așa ar trebui să arate, coaie. Bă, la noi a arătat așa, coaie. Așa arăta la noi, coaie. Bă, era piatră, mă, mâncați și plat. Bă, a spart Imogen farfuria cu ea, mâncați și Era plat. stup de albine. Bă, dacă dea cu Gordon Bleu farfurie, spărgea farfuria. Stup de albine, mă, să moară Jean. Deci că e băine. Uite mă, ce am de cașcavalul ăsta, că așa ar trebui să curgă, știi ce zic? Și tu l-ai decojit să moară fama. Mamă, eu am decojit, coaie. Te pup, mai Mai e ăștia acolo. cu abonări noi. Abonări să-i dați și voi subscribe. Mamă, să intrăm pe Omega, să vedem ce facem, Caterin, că mai stăm așa la o vorbă cu băieții. De ce să le fac un jambon? Oh, viețile noastre! Aveți floci? Bună. Bună. Câte una pentru care a mea și care a prietenului meu. Care vrea să fie a mea? Alegeți voi. Ce anume? Alegeți voi. Stai puțin, mai zi o dată. Alegeți voi. Păi nu știu. Care e mai frumoasă dintre voi? Ia. Da, Ciuciu. Nu, Blondo, tu ești mai zăpăcit de tot. Mi-ai mâncat sufletul. Da, îți dai seama? Și că ai mâncat cărpuri. Mamă. Bă. Te pup. Bă, tu ai văzut că sunt fără aici? Aproape 1000 de persoane. Fără Caterin. Să moară mama, ce am mai spus. Bă, ești pe Abonările noi, dați și pe acolo subscribe. Oh! Bine, ia dracu, bă, tăia proastă. Hai să vedem ce mai acolo. Bă, chiar mi-a făcut chef să mă bem. Oh! Ne-am oprit? Oh! Bă, mi-a și pula la asta. Bă, ne auzi? Ne auzi? Mi sugi? Da? Bă, vă pup, băieți. Oh, viețile noastre! Ce faci? Mamă, ia să cu mâini săracă. Ce ai pățit? N-am pățit nimic. E o cremă. Ah, Mamă, ce m-a speriat să moară. Mamă, chiar bă. m-am speriat să-mi bat picioarele. Bă, mă jur. Arăți ca și cum ești arsă, serios. Mamă, coaie, care mână de aia de plastic, ești nebun la cap? Nu e ca și cum zici că ești arsă, nu? Mi-l Este mâna mea. Ia ta mâna? Ia ta mâna? Da, e a mea. Și de unde sunteți? De unde Pe sunteți? o liniște e mâna mea. E a mea. Bate palma! Bate. De unde ești? De unde mi sugi? Din Craiova. De la Ah. Custare. Și eu stau în Craiova, în Catargiu. Aoleu. Vrei să fim prieteni? Acolo la cuțite. Nu sunt cuțitar. Nu ești cuțitar. Mersi, tu stai, Ce faceți mă, și voi Ce faceți? Ce faceți? Eu stau în rovine la oameni liniștiți și... Ia să te văd cine ești cu adevărat. Ia să te vedem. Pe mine? Nu, pe tine că ești drăguț, îmi place de tine. Și pe tine. Mamă, ne-ai spart. Ne-ai spart. Oh, frumoasă. Mafia, cum te cheamă? Dar pe mine să se vadă pe ansamblu toate. Vreau și eu o gagică și prietenul meu o gagică. Să rămână doar una singură în seara asta. Eu rămân cu margine. Andrei, tu ești casa mea, da? Eu fui sigur. Napolitană. Da, chiar seamănă cu o mână de plastic. Câți ani aveți? Câte ani aveți? Câte vreți să zic? Câte? Nu merge. Deci tipa roșu m-a zăpăcit. Direct, Doamne, e frumoasă rău de tot, dar tot acolo de așa să-și pula? Bă, trebuia să le mai ții cu aia. Nu mai știam ce să mă zic. Bă. Oh, salut! Ce Mafia. faci, băi, Bergam? Ia, cântă-ne ceva, băi. Cântă-ne ceva, smântână. Oh, salut, băieți. Mă jur cu aia. Ciao Bello, ciao. Ciao caro. Te pup, ce faci? Bene, De tutto unde posto? ești? De unde mi-l sugi? Tutto posto? Tutto pronto, mă, grazie.
Sorote că este copiii tăi? Bate papa în Da, mă culo, duc la caco. copiii tăi, tu Ba, poate papa te le dau în de culo, mâncare la te papa copiii în tăi culo și și mută pe mă tine, te măta. de ce mă tot mă mânduri? De ce mânduri? De ce mânduri mâncați Scata, brânda scata, toată? De din ce mama. mâncați dinții tăi să-ți mănânci urechile tale? Ai ca... Bă, Ce-ai făcut? Ai Ai dănat? Cum se capit cheamă în un ureche? caso, prost. Cum te cheamă aia din ureche? Băi, cenzura, bă. O, salut neveu! salut. Salut, nervos și ridică Imogen, tu ești? Să moră, Bă, mamă, băi, Imogen! mama! Ce faci, mă? Imogen, te rog frumos, eu sunt fanul tău. Neveu știe, neveu, povestea mea. Nu mai face neveu, știi că... Băgați un like, frate, băgați un like puternic pe Dumnezeu, acolo să face mie de like-uri și subscriber, putere rău de tot. Că am pornit împreună pe drumul ăsta am murit. Să moră, mă, mine, vei. Coi n-am vrut să mă arăt. Bă, coaie, mi-a tăiat husa, coaie! Oh, trăiască! Haide! Hai, forța! De unde e șefule? Uite ce repățâța 51! Ce? Ce repățâța? Oare pe Madonna pe piept? Băi, viața mea e greu, e greu. Tata, nu ești șmecherul valorii României din anii 70? De unde ești? De 2 ori am vrut să vorbească. De 2 ori am vrut să vorbească săracul om. Tată, ce-i mă, tată, mă? Hai că oricum, stai liniștit că suntem frați, ia uite. Indian, Mumbai. Uite, suntem frați. Vezi? Lasă, bă, care-i treaba? E dublu gât. Să mor? De unde ești, șefule? Brașov. Oh, și ce faci pe Omega viața mea? Și voi ce faceți? Căutăm femei, Femei. să facem laba, să ne simțim bine. Ce ai, bă, ți nebunie, vorbiți așa că vine Paștele acum? Azi cu motorii, Iartă. nu? Tu ce faci de stai cu șapca aia așa? Păi tu cu atacul stai. Păi da, eu nu stau așa cu ea. Tu stai așa. Nu te supăra, dar tatuajul ăsta de stânga de aici ce reprezintă? Că am și eu. Asta e aripa lui Iisus Hristos. Aici ce reprezintă la tine aici? Ăsta pe aici. Da, niște îngeri. Mamă, prăjit-o în coaie. Băi, îți bag niște setări repede să-ți revii. Vezi că e pus cenzură. O cenzură. Bagă repede astea în consolă. Ajunge, bă, nebune, că nici tu nu știi ce ai scris. Ba da, știu. Nu am 1400 de persoane, urcăm. Trebuie să spargi telefonul să facem 2000. E, spart telefonul. Hai, te pup. Hai cu like. Ia. Ce faceți, mă? Băga mea și... Mă! O, trească. Salut! Ce faci? Bine. Băi, de treabă mă jur, e open mind, o simți. O simți dacă- De unde ești? Ia taci, de unde ești? În județul Mărămureș. Și ce țară? Ce sat? Ce... Ce sat? Artuzel, dacă știi unde e. Ești într-un sat? Da, Câți ani ai? 20. Mulți înainte, să fii sănătoasă. Mersi mult! Cum? Băi, de treabă cu ei, mă jur, e prima fată de treabă. Și auzi? Ai prieten? Nu am? E singură. Da. Și ce faci pe Omegle? Păi, nimic. Păi cum nimic? Intri de mult? Nimic. Nimic. Intri de mult? Nu, cam 5 minute. Și acum ce faci? Ce faci? Tu ca om, ce faci la facultate? Sunt la facultate, da. La ce facultate? Facultatea în inginerie. Ce inginerie? Inginerie management, în domeniul mecanic. Da. Da? Se dau foarte mult Da. la facultățile de- Foarte tare. Și ești nu ești în București? Nu, în Baia Mare. Fac. În Baia Mare, a? Baia Mare. Mamă, frate, chiar ești de treabă, mă jur. Voi unde sunteți? Noi suntem departe, noi acum suntem în București. Ai, da. Da. Fain. E frumos la București. De ce n-ai venit aici la facultate? E departe. Și tu acum unde stai? Cu părinții? Cu cine stai? Cu părinții. Și stai cu părinții acum în cameră să rămână? Acum nu, acum. Să rămână acum părinții? Acum nu. Știam că la
facultate să se dau foarte mulți bani, să investesc foarte mulți bani. Am avut și eu un prieten de genul. Mhm. Gen, e foarte costisitoare facultate. Ce ani ești? Primul an. Numai acum am început. Cât era bacul? 8. 30. Și la ce ai dat bacul? Bravo, e deșteaptă mă, la ce ai dat bacul? În biologie, matematică, maghiară și română. It was at this moment he knew. He fucked up. Ești... Ești o buraică? Da. Foarte tare, foarte tare. Foarte tare. Nu mai dăm cu capul, băi. Foarte tare, foarte tare. Băi, nu mai da cu capul. Da. Stai cu scaunul aici, nu mai da cu capul. Băi, mâncați-și pula. Băi, mâncați-și pula ta. Uitați-vă să nu ziceți că vă mint. Stai cu capul aici. Băi, mâncați-și. Mamă, coaie, băi, deci îmi fierbe sângele în vene, coaie. Coaie, tu știi ce au făcut ungurii la bunicii noștri? Coaie, deci acum recent, în 2018, au furat, fii atent, s-au dus la, deci în Transilvania și în zonele alea, au furat actele de la, deci s-au dus peste primării, le-au furat pământul, deci bunicii, știu. Coaie, le-au furat actele și s-au dus peste oameni și au dat bunicii noștri afară din case, coaie. Și când a fost dosarul, ei deja furaseră dosarele și actele cu pământurile. Și cum ar veni, tu te duci la bunicii de la țară și vine unul, Igen, să-ți vândă chiurtoși acolo. Futu-ți morții tăi. Mamă, coaie, nu vine să cred. Coaie. Bă, dacă la ora 1 noaptea sunteți alături de noi... Am avut prieteni cu aia, am avut prieteni care și-au... Bă, au venit oameni, copii din afară, ca și cum îl vezi tu, poate că tu te duci la Giurgiu. Alo, Hello. ce faci? Ce ai nas? I don't understand you. Where are you from? Russia. Russia. Oh, And you are a streamer? streamer? No. And what game do you play? Dead by Daylight. Only, oh, nice. You play only Dead by Daylight? No. That in your nose is septum. O să-și pula? Yes? Yes. Yes. Okay. Nice, nice. And how old are you? Câte păstugi? I'm 16. 16. You are young. Yes. Do you play Counter Strike? Yes. Global Offensive? Do you play Face It? No. Only matchmaking. Yes. Why you don't play Face It? I don't know. You know what Face It is? Yes. Why you know English? Because Russia is you know English. Where you learn English? In games? No. I don't. When you go to the English. school, you have teacher of English for English? Yes, of course. What language? Which one do you learn on school? What language? Russia, English. Russia and English. Yes. Only, Only those two languages? Yes. Nice. And you play what rank you have on CS:GO? First, no. Nu știu. And why you don't stream? Why you don't stream? I don't know. You have your face is like a streamer or something. And you like Putin? No, I don't like Putin Why? Why not? because he's a bad guy. Why? Why you say that? Because he's the most powerful man in the world, you know? Because our country is very corruption. Really? Yes, very. We are living in Romania. It's near Russia, you know? Yes, no. Russia coming in Romania, take the wives, take the men, go davai. Da, I know. Davai, suka, блечика, блед, иди нахуй. Товарищ Корольская, нахуй, блядь, пидорас, блядь. Еще шлюха, ебать, говно. He said you are very... You are handsome. You like a face, dacă de nas nu prea, că spui că ești Why alb. what you have in nose, no? Septum. And it's gaură acolo? Can you put away? Yes, Show us. I can just... And he's not hurting you, right?
No. Eu, da. Ce să mai fac? Oh, nice. Let's play. You play Dead by Daylight. CS:GO. Yes. Assassin's Creed, a lot of chapters. Odyssey. Hmm? Odyssey. Assassin's Creed. Odyssey, No, I don't like. the last one. You have boyfriend? No. You don't have boyfriend ever? No, I haven't. You had or you have? No, I had. You had. And you are in pain now? No. You are happy. Yes. You live I'm good. you live with your parents? Hmm? You live with your parents? Yes. And you? Me and my boyfriend. Yeah. Congratulations. Popoșnaut, găuași, haide! No, we're joking. I'm streamer. Both streamers from Romania. Streamers. Romania. Understand. Romania. Yes. Yes. You are on our stream now. You are live now. Can you send me your Twitch channel? Okay, but don't next. Okay, don't next. Okay. You can see now, 123 spouse people. Okay, this is my channel. Party go This is style. my channel. I love you. Now can you be my wife? My wife. What's your name? Diana. Diana. Yes. It's like Diana. Romanian Diana from Sparta, dar vente aia s-o fătă pe aia în găoază. Cum cheamă? Diane, mă. Diane. Do you know Sparta? Opticus Tropicus. Cum se Nu cheamă? știe, mă, nu știe. Achille. Achille. Glanda lui Achille, picioarele lui Achille. A dat cu săgeata aici. Se cadă în cap. Când a dat cu săgeata, a tras cu săgeata Achille. Nu știe asta, mă. că e- Diana, mă. Nu știi, My wife. Proposal. Yes, nu știu. Do you see? Obrigado. Hmm? Do you open the link? I sent you a link in the description. Yes, I open link. Oh, nice. Very nice. Subscribe. Do you have Yes, YouTube yes, channel? Yes, I like this channel and Oh, thank you. You already subscribed? yes, of Oh, course. Diane. Give me your Steam. I had you Steam and play. Maybe in 2-3 hour day months. Let's play together. Okay. I have a proposal for you. Let's make a video. 2v2 wingman. You and me. With webcam. You are catchy. You know what is catchy? Catching? Catchy. You are catchy. The public likes you. That's nice. Yes. Ce faci, mă? What are you doing here, man? Aici. My friends, it's I don't know what is doing right now. You have this in Russia like papuci with arici? It's very very nice. Do you have this in Russia? A very nice sound. Listen to it's like a marea, oceans. Ocean. Haide că e dacă e. Ocean. Give me Twitch. You Twitch. You are streaming. Sometimes. Okay. I will add you after. Okay, Diana? Okay. Okay, I love you. Bye bye. Bye. Te-au pe ciocan. Very good, nice travel. S-ar prosta, dracu. S-ar... Hai, bă, vreau 2000 de like-uri de la frații mei, de la viețile mele, de la familia mea. Bă, 1800 de like-uri ai cu două... Nu intru. Bă, cu mine, coare. Oh, hello! Sunt prost rău. Bă, nu-i româncă, mă. Friends! Bată româncă, bă! Bă! Je suis toile, nous avons, vous avez, ils ont. Ia uzi-o pe asta. Je suis là, vous avez, Mă, n-am nimic de avut. Oui, à la français, oui. Notre-Dame, cocoșatul de la Notre-Dame. Notre-Dame. Tu ești ăla? Cocoș, eu sunt, futeaua și pe... Bă, de unde ești, mă? De unde stai? Notre-Dame. Cocoșatul de la Notre-Dame. De la Notre-Dame sunt. De unde stai în Franța? Vino, mă, cu apucați. De unde ești? De România. De unde? Bine, mă, prinsă ideea cu cocoșatul de la Notre-Dame. N-am nicio treabă cu el. Hai, lasă-mă. Bă, chiar, bă, coaie. Ce? De ce ești? Cămilă, mă. Ia zi-mă cum te cheamă. Adina, mă. Adina? Adina te cheamă? Aha. Și auzi, Adina? Cu Aha. cine ești în Franța? Cu casa.
Dar de ce nu vrei să te vedem? Păi de ce să mă vezi? Că filmezi în primul rând. Ți-ar Auzi, microfonul al dracu. și pe sorul meu. Nu vezi că am mâna la ștoacă? Taci, mă, din gură. Tu cu mine găsești să vorbești. Crezi că vorbești cu bididoicele alea după la voi, după acolo? Bă, nesimțit-o! Ați plecat în Franța de foame, nu ți-e rușine, ți-am vorbit frumos. Bă, păi te făcui pe tine. De Ia 4 ori și ca zici că ai 4 camere. Faci vrăștia e drecu. Ați numărat firea drecu de ori. Bă, gropa, doi la var păcat, dar al bombele, voi. Cocoșatul ăla de la Bă, grănade ca pe Lingeam atâmpildă, futu-vă neam în gură, băga-mi. Te pup, Vlad, mersi mult de donații. Cum mă, Vlad, să nu ți semnez? Cu mare plăcere, ești nebun. Vin cu flow extraterestru, cobor din mediul astral în planul terestru. Tare ca o stâncă rupestru, rupesc tu, rupesc tu, rupresc tu, nu vezi tu, nu crezi tu, maestru. Mai strong, măiastru, mai true, mai pot, mai bun, mai tu, n-ai cum să mă vezi. Sunt spirit ca spectru, pervers ca aspectul, perpedes, pedestru. Aspru până cer albastru, ca un astru. Aici ești pe teren minat, înscris ca la catastru. Aspirații înalte, în alte frecvențe joase, nimeni nu știe că luceafărul renaște. Firar mama lor, totul e așa banal. Nu mai copia, tată firar, fi original. Se sfârșește aventura, prădător ca tarantula. Mi-a crescut